Salutare tuturor, eu sunt Raul împreună cu Ianis. Și astăzi vreau să facem un episod de Clash of Clans. O să trag vreo 2 atacuri. Dacă nu, poate chiar mai mult. E cam la... Fac și câte trofee am pierdut. Dar să se mai dau brai. Din nou sunat. Carmetul ăsta să crește. Fraților, dacă uitați acolo jos, vedeți că nu se încă bani. Iar acolo toate. Da, are montaj și 2 tururi și... Da. Bun. Nu fac prea mulți șureli. Puii mei. Așa, bun. Nu, nici nu mă gândesc. Nu risc. Nu. Eu mă gândeam pentru multe trofee. Păi da, na, tu ești tu ce? Că tu ești 3 ori mai bun ca mine de la ce ai tu pe telefon. Adică bine, mă refer pe telefonul celălalt care are 2 telefoane. Casă de nouă. Are casă de nouă, da. Și nu găsesc pe care să le dau. Ești bine. Măcar... Bun, la tapul ăsta. Strategie bună de atac, pentru că voi atac soldații impresivi. Muri barbare. Apropo, mei de ce le vor trimit, mă? Ia! Ce repede curați arcanele. Bine și înțeles. Repede. Am făcut o misiune. Filmez Minecraft, dar n-a vrut Ianis. Dacă era Bran pe n-ai luat. Păi dacă ți se sparge iarba, mă, ne că oaia iarba, mă. Chiu pe chiu. Nu, numai porci. Da. Copsăle. Nu ascultați pe ăsta. Istețule. Leule. Ungeria demonilor.
Așa era la râs de nu mai pot să erau față cu... Și erau geamul îngerian de oameni. Și erau ca... Ce buzuc asta? Bă, ce puțin mai avea și făceam level. Trebuie să iau ceva, orice. Că fac level 13. Michelu, o să-mi pună mortanul și canonul, după aia o să-mi pună multe chestii. Hai. Yeee! Nici nu m-ai trecut. Băi, mortanul la level 1, poți să dai la mortal la level 2. Dar nu mi-l dau, că n-am destul. Păi da, am bani, dar după aia rămân cu foarte puțin. Mi-am dat În regula de 5 secunde. Mie în 3 ore. Bun, mă rog, cam atât a fost și pe episodul ăsta. Sper că v-a plăcut, lăsați un like și ne vedem data viitoare. Pa, pa!